Au făcut-o, uite giratorul. O tăiat, o împușcat ceva animale? Da, asta era cu eu nu se cheamă, nu se cheamă. Da, nu știu mă gândă. Nu mă împinge, mă! Ați împușcat ceva? Nu mă împinge, mă! Bă! Hai, vine. Ionie! Stai. Ce este la rății? Nisip, zăpadă. Eu așa cu nisipul, bă, hai că la... E pe Marcel Pustă. Marcel, uite-l, uite. Nu. Nu-l vezi pe Marcel? Marcel, bate veu. Eu nu l-am Marfă, Nelu, marfă! Ai făcut lisuri giratorii, fii atent! Vrea să-l vândă și acum... Ați împușcat ceva?